Prieteni, vă salut! Sunt George Balmuș. Astăzi promovăm Castelul Bran între mit și istorie. Orice episod istoric este determinat de două elemente esențiale, timpul și spațiul, factori constanți ce hotărăsc locul în evoluția unei comunități umane. Ținutul dintre Bucegi și Piatra Craiului a determinat o serie de episoade marcante, din preistorie și până în prezent, găzduite de un punct geografic și istoric major, trecătoarea Branului. Istoria castelului Bran este legată de Vlad Țepeș, domnitorul Valahiei. După ce acesta și-a pierdut tronul, Iancul de Hunedoara, voievodul Transilvaniei, l-a sprijinit pe Vlad Țepeș să ajungă domnitorul țării românești, răspunzător pentru protejarea drumului strategic dintre țara românească și Transilvania. Acesta este motivul pentru care Vlad Țepeș este legat de castelul Bran și de istoria sa. Vlad Țepeș, însărcinat de principii Transilvaniei cu rezistența anti-otomană la graniță, este aliatul cu Branul și Brașovul în timpul primei sale domnii, în 1448, și în perioada de până la cea de-a doua domnie. Cu toate acestea, la început anului 1459, în timpul celei de-a doilea domnii, în 1456 și 1462, armata sa trece prin Bran și atacă Brașovul pentru a rezolva un conflict dintre domnitorul țării românești și sașii care cereau taxe vamale tot mai mari și îl susțineau pe oponentul său la tron. Vlad Țepeș arde suburbiile orașului și omoare sute de sași, provocând comunitatea săsească să răzbune și să-l zugrăvească în cronici ulterioare drept un tiran extrem de sângeros. Castelul Bran a făcut parte din Imperiul Habsburgic și Austriac între secolele al XVII-lea și al XIX-lea, menținându-și importanța în tot acest timp. În 1836, castelul Bran și-a pierdut importanța strategică și militară, deoarece frontiera dintre țara românească și Transilvania a fost modificată. În 1920, după ce a devenit parte a proprietății familiei regale din România, a fost restaurat. Astăzi, castelul Bran este deschis publicului larg. Din 1920 și până în acest an, castelul este transformat în reședință regală de vară. Lucrările sunt coordonate de arhitectul ceh Karl Liman, același care proiectase castelele Peleș și Pelișor.
Între mit și istorie. Toată lumea știe câte ceva despre Dracula, personajul renumit din cartea lui Bram Stoker, care a avut un ecou remarcabil. Ceea ce nu știe toată lumea este că, de fapt, Castelul Bran este locul în care l-a inspirat pe scriitor. În descrierea lui Bram Stoker există detalii care indică faptul că, într-adevăr, Castelul Bran este izvorul de inspirație, chiar pe buza unei prăpăstiri înfricoșătoare. Adevărul este că Bram Stoker n-a fost niciodată în România și a construit întreaga poveste inspirându-se din cărți și imagini care îl descriu pe Vlad Dracul, Țepeș și din povestirile despre Castelul Bran. Personajul său este clădit după istorisirile despre Vlad Țepeș și cruzimea sa. El obișnuia să execute oamenii care nu respectau legile prin metode brutale. Când ajungi în satul Bran, vei descoperi un amestec de realitate și mit. Vei găsi Castelul Bran, vei vedea toate cărțile și documentația istorică, dar vei găsi de asemenea o mulțime de suveniruri cu vampiri și scene sângeroase. Fântâna adâncă de 57 de metri a castelului nu asigură suficientă apă, astfel încât ea este obținută prin aducțiune din izvoarele naturale situate de-a lungul văii. În anul 1932, pe cursul părului Turcu, se construiește o centrală hidroelectrică care permite iluminarea castelului. La ea sunt conectate și locațiile Bran, Șimon și Moiciu. Trebuie știut că, într-adevăr, Castelul Bran, cunoscut și sub numele de Castelul lui Dracula, este un punct de repel al României. Este situat în localitatea Bran, un sat vechi de lângă Brașov, la distanță de 30 de kilometri de acesta. Dacă veniți la Bran, în mod sigur veți trăi o experiență frumoasă. Este o experiență minunată să treci prin apropierea munților pentru a ajunge în acest loc adăpostit, între stâncile pe care se înalță Castelul Bran. Parcă treci vremuri vechi când ajungi lângă el. Construcția imensă, realizată din piatră, este vizibilă de la câțiva kilometri distanță și devine mai mare cu fiecare metru care te duce mai aproape de el.